pești, că am ajuns și la pești, vești de la cineva sau despre cineva din trecut sau de peste mări și oceane, un prieten, o cunoștință, o rudă. Chiar pot să apară invitații surpriză de undeva, de la cineva care nu a mai dat semne de mult sau pe care credeați că l-ați uitat chiar. Ei, deci veștile sunt de bine, ca să mă exprim așa, în sensul în care dacă a rămas acolo cu loc de bună ziua și după un timp are apărut, datorită aspectelor pe care le fac planetele cu Saturn. Saturn are o semnificație cu totul aparte. Veștile, în esență, poate să țină și de astral, datorită faptului că avem și Neptun în pești. Din astral înseamnă că mesajele poate să țină de mediumitate, de intuiție, de telepatie, de ce nu. Deci conexiunile pot fi și la nivel macro, mult mai profunde și mai de esență, pe care evident că prietenii mei nativi pești le înțeleg. Ei au capacitatea de a descifra mesajele pe care le transmit într-o manieră cu totul și cu totul aparte, fiind o zodie de final, de zodiac, unde subtilitatea și esența funcționează altfel, la fel vor funcționa și aceste vești și informații. Spuneam de faptul că Mercur retrograd are o semnificație cu totul aparte pentru noi toți și pentru întreg zodiac.